Eu o să... acum știți cum, Rai stătea acolo, văd că așa și Nu. stau aici. Da, știm cum. 3, 2, 1. Și Doi. dar ce și Nike bagă? Ce? Și Nike bagă. Și tu Da, bagi. bag, stai un pic. Bine. Bă, stai puțin, stați puțin. Ok, hai. Haideți, bă! Haideți. Haideți! 3, 2, 1 Doi. și hai. și... Peldu. Bă, dar de ce te bagi pe mine? Ești urât și nu-mi place. Nu-mi place de moca. Fișa ta. Bă, dar Răzvani! Bă, ce se întâmplă, bă? Eu singur fără base aici și mă bag pe toți, bă, ce e asta? Bă, zis fără... Zi, bă, Răzvan. Fără păra verde, bă, de simți. Da. Ăla a fost fan. Nu se vezi. Oh! Bro! Ai ieșit din Opa. arenă! Gata, nu se, stați, oprire! Ai ieșit din arenă. Nu mă mai joc. Bro! Bro, dar trebuie să fac, să continui să fac ceva la casă. We don't really Dar care. ești așa? Bă, dar n-am ce să mă bat. Armura, Răzvan și după aceea mai dăm noi cei 3 remake. Areți. Mănânc. Stați că trebuie să mă fac full, aveți mâncare? Da, ia de aici. Mamă. Nici eu n-am multe. Stai să mi se facă full. Gata, haideți. Stai așa, s-a băgat. Perfect. Bă, dar dacă totemul țin mâna cealaltă, mâna principală, tot îți dă pop. Tot poate să-ți dea pop. Da. Ah, ok. Nu bine, aneți. 1, 2, 3 și hadați. Vezi că ăsta cam de ea de spate. Se crede el staff. Nu ești tu. Băi, te blochezi sigur. Hai. Oh! Bă, mai bine să fiu atât spânții. Hai bă toți! Bă, Răzvane, haide bă toți pe live! Nu! Gata! Nu e frumos! N-am prins! N-am prins! N-aveți voie să dați timp! Bro! Te-am prins și pe tine! Te slăbești! Oh, nu! O vezi! Iar stai! Că ai aproape prins! Nu, te-am prins! Ce-ți bateți Dar ce înceaturi ai pe sabie? E ceaturi destul de ok. Bă, Natasha e prea puternică, bă, voi sunteți proști, bă, și nu înțelegeți. Natasha e prea puternică. Mamă, că după ce... Ce enchanturi ai pe ea? Gata! E timpul să mori! Natasha vrea sânge! Nu! Gata! Dă-i al meu! Dă-i, omoară-l! Natasha vrea sânge! Pe bine. Omoară-l! Bro! S-a omorât? Stai că mai are un pic de viață. Hai că Natasha vrea sânge. Dar ce armură ai? E o armură prea bună. Am armură cu vei cortografan again. Nu, bă, mă refer la ce spui. Ah, display. Ok. Nu stai să zic ce. Deci am protection, torс, am breaking 4 și mending. Dă-te pe acție, bă. Hai că vad ăla. Opa! Ce vrea ăsta? Ei, dă-mi. Stai că mai dă odată, că am dat din greșeală la altul.
Hai să-l pate pe ăla să vedem dacă îl putem pate. Da, hai pe cacul Da, ăsta. nu, bă, că ăștia din Holy Land sunt cam puternici, bă. One. Dai blow, dai... Cu. Hai că vine! Cine se prinde? Suda. Da. Imediat. Da, îl mănânc. O să mănânc. Ce Da. că blood. Oh, nu. Are sabie de aia ca avea. Dorache, unde ești, bă? Au, dat De- păr. Stai, joc și eu? Da, Da. bă! A spus 3F1. Nu vreau, mulțumesc. Hai, mă! Nu abandona, bă, e funny, rău. Unde mă bătaie? Lider, frate, ăla da și... m-o scos din arenă. Vreau să încerc să-l pescuiesc. Mă descalific. Rare Sfino. Bă, mă ajut să-i Bă, bă, da, pescuiesc. sigur. A, mi-a dat păr. Mi-a dat ăla să... Bă, dar Tudorache, știi că dacă... Știi? Știu. Gen... Dacă... Uite, Nu, please, don't do this. nu, doar te-am împins, că gen... Nu că Are te-am viață, are împins. încă. Nu mai are viață. Dar uite, dacă Da, ești în Bă, atac, nu-ți fi Tudorache, milă, uite. nu-ți fi milă, fără milă. Dacă ești în atac, în combe și spamezi jump, poți să zbori puțin. Vrei să vezi? Wow! Uite, spamează jump în timp ce faci așa. O, Citra! Tudorache, L-a blocat, uite, l-a blocat, stai. Lasă-mă, Vlad, pace! Uite, ești în combat, spamează așa, să vezi că poți să zbori puțin. Na, Vlade! Bă, dar taci, știi fură, Vlad! Să bag în Că gură, iau bă. bătaie. Mamă, ce... Dar nu mai da, bă, cu aia. Bă, dai troll. Dar nu m-a început deja. Blochează, Vlad, da. Are cineva un armor sand? Bă, și după aceea ți luați armura, bă. Da, nu suntem noi țigani. Bă, cred că are armură de aia ca Ruby. Da, asta zic, să o luați. Na, nu fi țigan. Ah, o ieșit. Pe Eu stau cu Raici aici și Raici nu joacă cu voi. vodka. Eu nu mai am mâncare. Asta e marea problemă. M-am Am întors. zis că doar eu mă jucam mai devreme, acum mă joc. Bă, dar te-ai jucat doar aia. N-ai. Eu m-am jucat doar un meciu a 2000. Bă, da, ați dat voi PvP-ul la un team? Și am făcut și altceva mai pe lângă asta. Bă, ați dat voi PvP-ul la un team? Da. Că nu țin minte să fi fost activat. What? Nu mai băga web. Oh, nu. Dau. Păr, dă-ți bă părle. Afară. Mare are, băi, cum Nu mai ai pus pe pe patul ăsta. Bă, dar n-am avut scuze. Bă, dar să se oprească prostul ăsta. Autistul, mătii. Eu nu mai am mâncare, bă. Aha. Putem să... Oh, nu. Ah, fuck. Giulor. Giulor. Ai, da. Hai. Cine-i Jude Law? Giulor, băi. Vreau că a zis cineva Jude Law. Omoară-l. A, păi ăsta și-a făcut strategie, bă, să-și ia rival. Dar n-am mai am mâncare. Of. Hai că vă rup pâră. Vrei să-i dau? Gata, cred că e ok. Bă, dar de când a băgat să zică God bless de fiecare dată când iese sau intră cineva? De ceva timp. Ah.
Alex, uite, acum avem un anvil. Where? User. Vino jos. Cream că mi-l dai. Bro, Am văzut. ce prost! Ce Uite, auzit? aici e zona Da, de aia nu. de... Bro, ce e rar. vrei? Wait! The Forge! Aici e The Forge! Nu, deci mai vrei să stai în casa asta sau nu? Deci dacă mai zici odată de Forge, ești dat afară. Bro, da, ai